Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt, ca de obicei, încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii februarie, mai precis, perioada cuprinsă între 16 până pe 22 februarie inclusiv. Așa că, dragilor toți, cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, nu uitați, tarotul nu obligă ci doar prezintă acele energii care se află în jurul vostru. Luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce voi simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Înainte să încep lectura pentru voi, dragilor, din Zodia Taur, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Dacă sunteți aici pentru prima dată, atunci vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că acest canal va aduce claritate, va aduce ghidare sau poate chiar liniște interioară, atunci vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like. Cu precizarea pentru cei care își pun această întrebare că atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite. Singurul lucru care este necesar este dorința voastră. Și haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Taur, în săptămâna 16-22 februarie. Ia să vedem ce este important de știut. Interesant. În primul și în primul rând, așa la prima vedere, cred că ce este important pentru voi în acest moment este de fapt un anumit scop în viață. Cred că valorile cele mai importante pentru voi în această săptămână sunt integritatea, sunt a căuta exact unde trebuie să ajungeți sau să faceți lucrurile cât mai bine. Și acum, revenind la cărțile noastre, se pare că sunteți la sfârșitul unei călătorii, ori o reîntoarcere acasă, ori simțiți nevoia să vă reconectați cu strămoșii voștri, poate că la propriu căutați o casă, căutați un teren, căutați acea stabilitate. De aici apare și această energie, de această importanță de a avea un scop în viață, de a avea ceva stabil. Cum de asemenea mai putem vorbi, avem aici magia druizilor, care ne vorbește de, cum să spun eu, de o atenție un pic mai mărită cu cine dialogați în această săptămână. Nu știu, asta poate să aducă de asemenea, nu vă lăsați purtați de prejudecăți. În ce sens? Nu vă luați după haine, după aspectul vestimentar, mai ales pentru cei care căutați o casă, căutați un teren. De ce? Pentru că există posibilitatea, în căutarea voastră de stabilitate, să puteți fi victima unor înșelăciuni. Ce îmi spune magia druizilor? Vedeți lucrurile, încercați să vedeți lucrurile dincolo de aparențe. Indiferent cât de tentante ar fi, cumva, atunci, mai ales când dialogați, voi trebuie să arătați cine sunteți de fapt, să fiți siguri pe voi
Și, cum am mai spus, nu vă creați prejudecăți, că dacă cu tărică, da, dom'le, era un om îmbrăcat ca lumea și să vezi, domne, cum vorbea și să vezi, domne, cum se comporta și avea termenii la ei și avea definiția termenilor la el sau la ea, dar nu vă luați după aparențe. Este o săptămână în care chiar vi se cere acest lucru. Pentru că această stabilitate, dorința asta voastră totuși să nu fie murdărită de atitudinea nu tocmai, să zicem, ortodoxă a altora și să cădeți în plasa unor energii defavorabile pentru voi. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii și dragile mele din Taur în săptămâna 16-22 februarie. Să vedem. Ce supărați sunteți voi, dar de ce stați așa supărați? Oricum, indiferent ce ar fi, trebuie să vă spun că, da, cu siguranță, astea se vor termina. E ultima zbatere, ca să zic așa. Într-adevăr, situația actuală sau energia voastră în acest moment nu este una tocmai roz, de ce avem un 10 de spade. Dar acest 10 de spade, ori ați traversat recent niște momente dureroase, niște momente decepționante sau ați descoperit, nu știu, jocuri ascunse, cumva s-a întâmplat ceva destul de dramatic pentru voi și să zic așa că sunteți în faza terminală a acestei energii care v-a măcinat în ultima vreme. Trebuie să vă spun că nici pentru voi ca și pentru alte zodii, dar în special și pentru voi, ultimele, chiar și ianuarie întreg și un pic poate și din februarie, nu au fost luni extraordinare, să zic așa. Ca și energia, ați fost un pic mai devitalizat, să spunem. Dar lucrul ăsta este pe cale să se termine, da? Sunteți pe ultimii pași, probabil că v-ați învățat lecția și de acum abordați situațiile sub o formă cu totul și cu totul nouă și cu lecția învățată, așa cum am mai spus. Ce nu este în favoarea voastră, o să râdeți. În defavoarea voastră puteți fi chiar voi, în cazul în care, să zicem, deci sunt mai multe variante, eu încep mai întâi cu voi, pentru că avem un rege de monede care vă poate reprezenta foarte bine pe voi, reprezentând zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau poate Capricorn, dar noi vorbim, prima dată vorbesc despre voi, încercați să nu fiți foarte siguri pe voi, așa cum bine am văzut cu aceste două energii. Și să, cum să spun eu, în ambiția voastră, în dorința voastră majoră să vă, nu știu, restabiliți sau să vă stabiliți într-un loc sau să stabiliți o anumită situație, este posibil ca acest lucru, această siguranță dusă la extrem, totuși să vă împiedice și să dea rezultate mai puțin favorabile pentru voi. Siguranța asta, de mult, este bine să fim siguri pe noi, dar o exagerare a propriei noastre siguranțe de multe ori ne poate face să nu vedem, de fapt, lucrurile alea mici care ne-ar putea salva. Nu știu, sper că cumva încerc pe cât posibil să mă explic cât mai bine. Eu, de exemplu, sunt sigură, cum, domne, eu îmi dau seama, eu imediat l-am mirosit, îl știu. S-ar putea nu mereu să se întâmple acest lucru sau această calitate să nu fie mereu la parametrii cel puțin normali sau ridicați. Dat fiind și lipsa asta de energie de care ați avut parte în ultima perioadă, nu, e ca imaginați-vă
Nu știu dacă e cea mai bună comparație, dar e cea mai practică. Imaginați-vă un animal care, săracul, a stat toată iarna și a căutat să se hrănească și are o energie destul de scăzută. Nu mai dă același randament. Așa și la voi. Este bine că sunteți siguri pe voi, dar totuși luați în calcul că nu toate persoanele sunt asemeni vouă. Da? Așa că se cere un pic de precauție. Asta în cazul în care voi vă regăsiți cu aceste mesaje. De asemenea, ce nu prea este în favoarea voastră, posibil, anumite energii cu bani, persoane cu bani sau cu situație financiară destul de bună, care în această săptămână să joace un rol defavorabil. Pot fi din zodii de pământ, la fel ca și voi, atât Taur, Fecioară sau Capricorn, și care pot promite mult și să nu facă absolut nimic pe orice domeniu al vieții. Cum de asemenea este indicat în relații. Dacă nu se respectă într-o relație, indiferent că este asocială, de muncă, de, nu știu, de amoroasă chiar, este nevoie de adevăr. Se pune accent foarte mare pe acest lucru în această săptămână. Fără adevăr, lucrurile nu merg, se pot crea situații defavorabile pentru voi. În schimb, ce este favorabil pentru voi? Un 6 de bâte, în sfârșit o reușită, orică se realizează un proiect, orică voi veți fi mult mai atenți la voi și nu o să vă mai intereseze nici bârfa și nici invidia celorlalți. Cu atenționarea, desigur, nu cred că este cazul la voi, dar eu îmi fac datoria să vă transmit ce îmi spun cărțile, atenție la aroganță. E bine să te bucuri pentru tine și, nu știu, eu am, de exemplu, o frază, din când în când mi-o spun chiar și mie, în primul și în primul rând, eu trebuie să fiu mândră dacă realizez ceva. Pentru că n-am nevoie neapărat să mă laud de Xulex sau mai știu cine. Important e cum mă simt eu în interior atunci când reușesc să fac ceva. Pentru că restul se vede de la sine. Da? Succesul, realizările voastre cumva se văd în exterior. De asemenea, ce mai este favorabil pentru voi? Încet, încet, cu grijă, în primul rând, valoarea voastră crește pe plan profesional și chiar sunt șanse să obțineți poate un job mai bun poate decât ați fi crezut voi. Există această șansă. Cum de-al minteri, mai ales și singuri. E posibil să aveți parte de o situație în care o persoană de care voi sunteți interesați să vină în viața voastră și să vă ia poate chiar și prin surprindere. Este aici o energie de care voi ați fost interesați, poate chiar în secret, n-a știut nimeni, și care să apară în calea voastră. Cum de asemenea și cei în relații, cumva lucrurile încet, încet se cunosc niște îmbunătățiri dacă au fost ceva probleme. Ce puteți voi controla? Voi puteți controla un 10 de cupe, exact ce vă spuneam. Puteți controla, cum să spun eu, să treceți peste aceste perioade nu tocmai prielnice pentru voi și să vă bucurați poate de un eveniment în familie, puteți să vă bucurați de acele valori solide pe care voi poate le promovați și în care credeți. Puteți să celebrați faptul că v-ați urmat inima și știți, sau veți ști mai bine zis, care este drumul bun pentru voi. Eu aș spune, dat fiind și energiile principale ale acestei lecturi, 10 de cupe vorbește de stabilitate. Sunt șanse ca voi să vă bucurați de o stabilitate, indiferent pe ce plan este ea, că e de muncă, că e de bani, că e de relații, de dragoste, stă în puterea voastră, voi controlați acest lucru. Deci pot fi posibile.
bineînțeles cu aspectele pe care deja vi le-am prezentat. Ce nu puteți controla, dar este foarte benefic pentru voi, vi se va deschide o poartă importantă în viața voastră, dar desigur, știi cum e, Dumnezeu îți dă în mână, dar nu-ți bagă și în guriță, da? Așa că depinde foarte mult de voi cum veți trece prin această poartă. Este o mare oportunitate care vine către voi, ceva, aș zice eu, neașteptat, că sunt bani, că sunt oferte, că sunt situații care se rezolvă, că sunt conexiuni foarte bune, dar, desigur, cum bine am văzut, stă în controlul vostru și trebuie ținut un pic cont de ce anume este defavorabil pentru voi. Haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi în această săptămână. Care este mesajul pentru dragii mei din Taur? Și îl avem pe Pahaliah. Uite, Pahaliah te poate ajuta cu conversațiile cele mai dificile. Caută pe cineva pe care l-ai evitat de ceva vreme. Acum, ca să și traduc un pic pe limba tuturor, e vorba de poate o energie pe care voi tot ați evitat-o. Ați evitat, mai bine zis, dialogul, conversația cu această energie. Probabil că această săptămână e o săptămână bună în care voi să duceți la bun sfârșit această conversație, acest dialog. Poate că energia voastră vă ajută să purtați această conversație și să o lămuriți. Acum am să vă spun și de ce. Pentru că nimic nu este întâmplător în tarot și în general în cartomanție. Avem pe 17 februarie o eclipsă de soare care vine cu o energie karmică, o resetare karmică în care este posibil ca anumite lucruri nerezolvate să ni se mai dea o șansă, pentru că ne va afecta pe toți această eclipsă de soare, să ne mai dea o șansă. Rezolvă ce nu ai rezolvat. Este, în general, eclipsele atunci când vin, nu vin neapărat cu acțiuni imediate, dar cumva pregătesc terenul ca acele situații totuși să-și găsească o rezolvare. Lucru care să știți că vă poate ajuta la o schimbare de direcție. Așa că, probabil, de aici și acest mesaj. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet ca aceste lecturi să vă fie adus ghidare, claritate și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra propriei vieți. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, desigur, nu uitați, dragii mei, zburați înalt, sunteți suflete frumoase și lăsați iubirea, lăsați credința și pacea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.